Vasile Fuiorea, lector în cadrul Universității Constantin Brâncuș la Facultatea de Arte Plastice, Decorative și Design, este încă doctorand, asta în condițiile în care legea interzice ca un cadru să dețină funcția de lector dacă nu are diploma de doctorat obținută. Reprezentanții Universității din Târgu Jiu susțin că acum, odată cu aplicarea noii legi a învățământului, acesta are la dispoziție încă 4 ani să obțină o diplomă de doctorat recunoscută. Pentru soluționarea problemei au fost deja trimise adrese atât la minister cât și la Universitatea de Vest din Timișoara, unde domnul lector este încă doctorand și așteptăm răspunsul din partea lor pentru lămurirea problemei. Domnul Fuiorea ar mai avea încă 4 ani pentru soluționarea acestei probleme. Pe de altă parte, Fuiorea susține că, de fapt, la mijloc sunt doar niște persoane care nu vor să-i recunoască diploma de doctorat obținută deja în anul 2005. În acest sens, Vasile Fuiorea a depus mai multe memorii la minister. Este absolut sedat. După ce își dau o comisie națională foarte bine, se mai ceară ministerul încă un referat. În baza acelui referat, a fost respinsă teza de doctorat. În urma acestei respingeri, am făcut o contestație. Această contestație n-am primit răspuns la ea decât la, nu știu câte, 7-8 luni, ilegal cumva, pentru că contestația trebuia rezolvat într-o lună. Artistul plastic Vasile Fuiorea este și noul președinte al Asociației Uniunii Artiștilor Plastici din România, filiala Gorj.